Mă, că face omul vlog. Fraților, facem un scuter Aprilia. Aprilia. Da, tot Aprilia. Revenim cu rezultatul, fraților, când pornește. Dacă atinge o gură pe aia. Fii ce bălegar are unul. Ți-ar bălegarul, nu uita mea aia. Bă, măi, jură că ești pe YouTube. Nu știu ce. Uite, Daniel. Domnul mecanic, pronosticul pornește? Nu. Nici mult. Trebuie să ducă pe pedală. E tot în regulă? Dar tu acum le filmezi?